Bine la un nou episod de Minecraft. După cum mai știți bine voi, aici aveam noi goldul, 3 gold. Acum avem 5 și după cum veți vedea în crafting putem face un ceas, putem face săbii, nu știu ce, covoare din gold și tot așa, dar o să ne facem cel mai important un golden apple. O să ne facem poate 2, 3, o să facem destul de multe, dar mai întâi trebuie să ne culcăm că ne e și nou un somn. Să vedem. Așa, după ce ne trezim, vreau să facem noi ceva. Putem face șinele acestea powered așa, care merg prin anumite modalități. Op. Acestea îmi mai trebuie un gold și îl avem. Deci ne ducem să căutăm și noi un măr, să facem și noi 2 golden apple-uri. Deci, haideți să fugărim niște mere. Bună, doamnă văcuță. Haia, mori. O să am nevoie de niște pantaloni de la tine. Yep. Nu mi-a dat, dar în schimb mi-a dat carniță. Opa, așa, găină. Acest pickaxe trebuie să-l consumăm o dată și o dată. Oh, da, și acum că mi-am adus aminte, am uitat eu ceva. Și să nu cad iarăși aici ca un nab. Totuși nu vine să cred că am găsit diamante într-o mină. Am avut eu marele noroc să găsesc diamantele. Deci, what, man, what? Cum a fost posibil un lucru așa de imposibil? Pe bune, spuneți-mi în comentarii dacă cei care au Minecraft când ați găsit un diamond. Să-mi spuneți. Se pare că am mai găsit. Dar n-ar fi bine, așa că îl spargem cu ăsta. Să mai avem și noi. Știu eu că folosese pe undeva pe aici lână. Și să nu cad în lavă ca un nab. Că mi se duc toate minereurile. Uite, acestea 2 lănițe. Apa așa. Ne întoarcem noi repede la suprafață până ajung acolo să pun stop ca să nu mai vedeți tot. Uitați că am ajuns la suprafață, după cum vedeți mi s-a spart târnăcopul, numai că am făcut rost de niște lucruri. Ce-am primit? Hop așa, să luăm mâna și să spargem pentru niște mere, să mănâncăm și noi un golden apple. Numai că acele golden apple-uri o să fie numai de urgență. De exemplu, ne vom duce în Nether, facem lucruri, trestii, așa, și poate o să murim, o să mai avem puțină viață de la blaze-uri și așa, și trebuie să ni se regenereze. O să băgăm și noi un golden apple în burtică. Că de ce nu? Un măr de aur care în realitate ar fi imposibil să-l creezi. Merită. Mai ales că este extrem de multă viață. Plus alea 2. Deși merele se găsesc foarte greu, merită să le cauți până le găsești. Că mie s-a întâmplat mie de câteva ori să găsesc atât de multe mere. De fapt să găsesc mere, să am și gold, să fiu pe această versiune și să mor în lavă. Sau să mor undeva unde nu mai pot ajunge, nu mai știu cărarea până acolo. Haide frate, găsesc și eu un apple. Poate că nu. Dar oricum ar fi,
Ne uităm și noi pe aici, după cum vedeți, trandafiri, aici iar pădure din aceea cu lupi și iepuri, desigur. Să ne întoarcem și noi acasă, să luăm goldul, să ne facem lucruri, trestii, chestii și multe altele. Haide la casa noastră, cea mare, vila noastră. Totuși o să... LOL, vacile astea tocmai s-au spawnat aici. Hai să le omorâm și să le luăm pielea. Știu că sună ciudat, dar cam așa și e. Haide, văcuțu. Ei 8. Nu fac o plată și îmi fac și eu niște pantaloni de piele. Mai ales că dacă vine, o să vină prietenul nostru Gamer Fox pe la mine și ne vom juca până o să nebunim. O să merite să facem. Nu mai avem. 6 pentru 34, de fapt ajunge peste masă. Putem, dacă găsim un cal, hai să facem și noi niște pantaloni. Hopa. Și uitați, în sfârșit nu mai suntem și noi de zgoliți. Bun, noi avem 14. Un golden, măcar unul să facem, un golden apple. Deși eu țin minte să fi avut 16 în îndemână, nu aveam. Totuși vreau să fac un loc secret, deci o să pun pauză până să vedeți. Uitați că am revenit, bun, ia uitați, să vedeți ce ascunzătoare mi-a făcut, 22, perfect. Am uitat să vă arăt. O să vă arăt unde o să pun eu toate lucrurile mele de acum încolo. Ia uitați. Poc! Ascunzătoare secretă. Și o să fac așa. Mă gândesc aici să pun lucrurile, minereurile. Desigur că plouă chiar acum, minereurile, iar aici tulurile și armurile. Adică astea. Și o să fac așa, compartimente, bloc, o să fac de lemn. O să fac lemn, dirt, tot ce înseamnă lemn o să pun, tot ce înseamnă agricultură o să pun într-un loc, legume, fructe, mâncare și tot așa. Să vedem, asta va rămâne secretul nostru, prietenii mei buni. Și o să fac și de lână, ca să știți, deci o să omor și mai multe oi. Și să vedeți ceva. Ia uitați și acum aici. E plin. Și o să fac agricultor afară. Deci o să mă duc așa. Totuși o să pun. Da. Să fac niște semne. Unul singur fac. Pentru că nu am mai mult de 3 cufere. Și o să le pun. Bun, deci minereuri. Perfect. Aici o să punem armuri și arme. Gata. Armuri și arme. Uitați, aici o să venim noi și aici o să punem mâncare. Toată asta, după cum vedeți, așa. Și ăsta e un minereu, restul nu. Am uitat de el. Așa. Și o să fac
La torți o să pun eu un loc special. O să pun torci și la torci se vor intra și cele de redstone și toate felurile de torci. Deci acest loc va fi secretul nostru și o să îl arăt și lui Gamer Force și The Wolf. Această uită mă gândesc să fac ceva cu ea. Uitați. Îți place. Ai udit-o. Nableto. Du-te mă, pleacă. O să fac acum mai multe semne și mai multe lucruri, deci o să pun pauză. Bun, am revenit, după cum vedeți s-a umplut aici. Plante sau plantații sunt acestea, mâncare acestea, lemn acestea. Și astea sunt lucruri care se pot face din lemn sau lemn, așa, după cum vedeți. Craftabile, lină se poate crafta, penele, pielea, așa, armuri și arme. Îmi pun ăsta înapoi. Minereuri, după cum vedeți, avem gold, diamond, iron și redstone. Și aici dirtstone și alte cuburi de sub pământ, după cum le știți bine, din care se face gresia, că și astea se pot face, din astea le pot face gresie. Sunt bune, dar le-am pus aici, după cum o să vedeți, așa. Lucruri, chestii, armura mi-o dau jos, numai că trebuie să mi-o pun și în ordine, așa, ce frumos. Și o să fac și mai jos sau cred că pe... Nu prea știu, nu sunt sigur încă, o să fac mai multe nivele. În anumite nivele, de exemplu, să fie o mină în care o să săpăm. O să facem așa de 3 împreună cu prietenii sau de 4 aici. O să punem cuburi, o să punem scărițe, ne ducem la mina și acolo găsim lucruri. După cum vedeți, s-a făcut noapte. E întuneric și frig. Haideți să ne aducem sus. Hop. Yay. Totuși îmi place cum am făcut locul. După cum vedeți, e foarte frumos, fraților, foarte frumos. Da, și am uitat să fac un lucru. Luăm un dirt, ne urcăm sus și îl îngropăm. N-a fost aici niciodată acest lucru. Și o să facem coasă, o să mai vânăm un pic, o să facem plantații, pâine, agricultură, facem de toate. În această serie o să fie atât de multe lucruri de explorat, de văzut, de așa. Hup, Bandis, punem și noi aici. Ne ducem jos și băgăm și noi acesta. Orice vom avea în mână, nu asta. Aici. Ne întoarcem așa badass. Și uitați. Așteptați. Un pic. Gata. Să fim și noi mai răi. Să fugim. Oiță. Eu când am văzut-o de la îndepărtare am crezut că e o lamă. Dacă știți lamele din noua versiune de pe Minecraft 1.11, le veți ști. Oricum, atât cu acest episod, ne vom revedea data viitoare și nu uitați să lăsați un like dacă mai vreți episoade, deci pa, pa!